Bună ziua! În prezentarea de astăzi vă voi arăta o nouă achiziție. Este vorba de un pistol cu aer comprimat Browning, model Bookmark URX. Este un pistol cu aer comprimat mecanic și funcționează pe sistemul break barrel, adică țeavă de rupere. Vine în acest ambalaj de carton. După cum se vede pe acest ambalaj, avem anumite caracteristici tehnice scrise în mai multe limbi, mai puțin limba română, bineînțeles, și numele producătorului, după cum se vede, firma Umarex. Mai bine zis, aici este firma Umarex, modelul pistolului și alte detalii. Da. Această armă vine în dotare și cu un manual tehnic. Manualul tehnic este iarăși în mai multe limbi, mai puțin limba română. Are instrucțiuni de folosire, de întreținere, de reglaj, datele tehnice ale acestui obiect și cam atât. Și instrucțiuni pentru a putea fi folosit în modul cel mai sigur cu putință. Deci aici ar scrie în felul următor că este un sistem cu aer, cu țeavă de rupere, care acționează un piston cu arc, are o siguranță automată, după cum se poate vedea. Numărul de focuri doar poate fi tras numai un singur foc. Are o energie de 2 juli, o viteză a muniției la aruncare de 90 de metri pe secundă, o greutate de 680 de grame, înălțimea și lățimea, iar distanța de periculozitate ar fi de 250 de metri. Altceva ce ar putea să arate acest manual tehnic: modul de încărcare, modul de ochire, reglajele țintei și cam atât. Deci, acesta este pistolul. Este un pistol frumos, ergonomic, foarte îndemânos. Deci funcționează pe sistemul break barrel, adică țeavă de rupere. Ca element reactiv al muniției folosește aerul comprimat. Țeava armei este ghintuită, deci imprimă muniției o mișcare de rotație în momentul tragerii. Calibrul acestui pistol este de 4,5 mm sau 1,77. Este o armă cu un singur foc, deci pentru a putea executa o nouă tragere necesită repetarea operațiunii de încărcare. Cătarea țintei este reglabilă în înălțime. După cum se vede, are aici un șurub de reglaj. Cuiul cătării este fix. Pe fiecare parte a armei avem
inscripționat modelul armei, Browning Bookmark. Pe mâner avem sigla firmei Browning. Pe partea cealaltă a armei avem seria armei, calibrul și modelul. Iar aici pe mâner, din nou, sigla firmei Browning, care este un cap de cerb. După cum putem vedea, arma se încarcă prin ruperea țevii, deci tragem de țeavă. Muniția se introduce în acest locaș, aici, în această gaură, după care, prin aducerea țevii în poziția inițială, arma este încărcată din punct de vedere al muniției. Siguranța este o siguranță automată. În momentul în care am încărcat arma, siguranța trece pe poziția sigur sau safe. Aici inscripționarea corespunde și limbii române, S de la sigur, F de la foc, numai că este pe limba engleză, bineînțeles, safe și fire. Ca să putem executa tragerea, eliberăm siguranța, iar acum arma este în poziția fire sau foc. Nefiind încărcată, putem acționa trăgaciul. După cum ați auzit, am executat foc. Muniția folosită poate fi din peleți sau cum le mai numeam noi în România, nu neapărat peleți, altă denumire, alice. În România se numeau alice, în perioada când eram copil și făceam tir sportiv, așa le ziceam, alice. Aceste alice sau peleți pot fi de mai multe tipuri. Pot fi cu capul plat, după cum se vede și în cutiuță, de pe desenul de pe cutiuță. O asemenea cutiuță, așa arată muniția respectivă. Poate fi cu capul ascuțit, după cum se vede și pe desen. Dacă desfacem cutiuța, vom vedea și muniția respectivă. Sau tot cu capul plat, numai că este altă firmă producătoare. În funcție de modul de tragere la țintă, eu știu, dacă fiecare cum preferă muniția folosită. Este o armă de agrement, nu necesită niciun fel de autorizație. Singurul lucru care este, să zicem așa, restricționat este limita de vârstă de 18 ani. Dacă vă prezentați la magazin de unde puteți achiziționa această armă, trebuie să fiți major. Eu am cumpărat armă la ofertă, a venit în dotare și cu un dispozitiv de ochire cu punct roșu, care se montează foarte ușor pe această armă, pe această șină Picatinny. Deci, pur și simplu, punem acest dispozitiv pe șina Picatinny, după care, cu ajutorul unei cheițe Ingus, hexagonale, strângem șurubelul iar acest dispozitiv optic rămâne fix pe armă. Îndepărtăm protecțiile de cauciuc ale acestui dispozitiv. Este un dispozitiv cu punct roșu,
Are poziția începând de la 0 până la 11 pentru intensitatea punctului roșu. Vom vedea dacă se observă. Deci acum se observă punctul roșu, scade sau crește în intensitate. Bineînțeles că și acest dispozitiv optic are anumite reglaje, după cum se vede aici, reglajul pe orizontală și reglajul pe verticală, după două axe, reglajul în înălțime sau pe verticală, așa, și ne ajută dacă dorim să folosim asemenea dispozitive. Poate fi montat pe această șină și un laser, eu știu, o lanternă, depinde ce dorește fiecare utilizator în parte. Trebuie luate măsuri de precauție în momentul folosirii acestei arme. Dacă aveți acasă o zonă special amenajată, cum ar fi într-un beci sau, eu știu, într-un spațiu protejat, o puteți folosi cu foarte mare plăcere, veți avea satisfacții și momente plăcute în petrecerea timpului liber. Ce vă mai pot spune despre acest mod de a petrece timp liber este că trebuie să respectați măsurile de siguranță. Cel mai important lucru este să nici măcar în glumă să nu îndreptați arma împotriva cuiva. Are putere, este periculos. Este periculos. Nu este indicat nici măcar în glumă să faceți așa ceva sau să trageți împotriva, eu știu, animalelor, păsărilor, pentru că nu este indicat. Și nu este omenește, în primul rând. Ce vă mai pot spune despre această armă? Am tras cu ea, este plăcută, este utilă, utilă în sensul de agrement, nu mă refer în sensul de alte intenții, și este la îndemâna oricui. Este foarte accesibilă ca preț, aici nu este interzisă. Din punctul acesta de vedere se vede discriminarea la care suntem supuși noi românii în țărișoara noastră dragă. Aici tot ce ține de acest tip de agrement până la o anumită putere este posibil, iar cine depășește anumite limite ale legii suportă consecințele ca orice persoană care încalcă legea. Legea o poți încălca și dacă treci strada fără să fie trecerea de pietoni în zonă. Da. Deci, cam acestea fiind spuse, vă urez un mod plăcut de a petrece timpul liber și să aveți o zi bună.